Merg ca să devin cea mai bună versiune a mea și să mă descoper. Școala îmi oferă o mulțime de oportunități de învățare, de la lecții și exerciții, la proiecte și excursii. Mă învață să fiu responsabil și pregătit de viață. Să am orice meserie îmi doresc când o să cresc mare. Suntem buni la matematică și la română, iar premiile confirmă aceasta. Mereu învățăm lucruri noi. Fiecare zi e colorată, interesantă și diferită pentru fiecare. Descoperim lumea, citim, scriem și colorăm. O minte sănătoasă într-un corp sănătos. Noi aici practicăm sportul în adevăratul sens al cuvântului. Îmi place să merg la școală, pentru că aici sunt toți prietenii mei. În clasă, noi creștem liberi și frumoși. Un lucru știm sigur, ne place mult la școală.